Bun găsit, dragii mei, Mihaela sunt și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vă voi prezenta această minunată căciuliță. Uitați cât de frumoasă este. Este pentru mărimea 3-6 luni, acum depinde și de căpușorul fiecărui copilaș. Uitați cât de frumoasă este. Se lucrează repede, nu este grea deloc, decât primul rând aici, când începem la calcularea ochiurilor. Uitați cât de bine arată. Aici sunt ochiurile scăzute, deci pe lateral creștem și pe interiorul acestor clini scade. Aici în mijloc vin ochiurile normale, am băgat un modelaj și iar aici se repetă partea care este la partea cealaltă. Deci începem și terminăm cu început, cu crescut și scăzut, iar la jumătate este parte, se lucrează normal. Și uitați cât de frumoasă este. Vedeți? Aici e opțional, fiecare pune ce dorește, un pompom, ciucuraș. Eu am făcut acești moți de curcan, cum îi spuneam când eram copii. Vedeți? Uitați cât de bine arată. Cât este de frumoasă. Și haideți să pornim la lucru. Acesta este firul, este un fir de mohair, bobină de 100 de grame la 240 de metri. Voi lucra cu andrele de numărul 3 și voi monta 82 de ochiuri plus 1. Și aceasta este schema căciuliței. Cum am calculat? Mie îmi trebuiesc 40 de centimetri și am calculat în felul următor: 13, 13, 26 plus 2 care am aici de separare, după aceea din nou 13, 13, 26 și am mai pus încă un ochi de margine într-o parte, un ochi de margine într-o parte. Și deci 13 cu 13, 26, cu 26 de aici 52, plus 26 de aici 78, plus 2, plus încă 2. Deci 78 și cu 4, 82 de ochiuri. Plus 1 pentru că eu aici am băgat un model. Iar aici la acest model mai mi-a trebuit un ochi în plus. Și această schemă este pentru căciuliță mărimea 3-6 luni. Dacă doriți sau aveți firul mai gros sau mai subțire, depinde, mai adăugați sau mai scadeți aici. În loc, doriți să fie de centimetri mai mare, mai adăugați ochiuri aici, 14 ochiuri, 15 ochiuri, 16 ochiuri și adăugați la fiecare aici un ochi, aici un ochi, aici 2 ochiuri, pentru că avem 2 secvențe, cum este această parte. Aici iar la fel încă un ochi și tot așa, adăugând ochiuri, circumferința se mărește. Andrelele le adaptați în funcție de grosimea firului pe care îl aveți, dar eu zic cel mai bine să faceți o monstră, un eșantion, puneți, să zicem, pe 10 ochiuri, pe 20 de ochiuri și vedeți câte ochiuri intră într-un centimetru. Într-un centimetru, adică un centimetru, așa, mic, nu centimetru mare. Și
Și vedeți, dacă intră 3 ochiuri într-un centimetru, înmulțiți până când obțineți circumferința dorită. După ce ați stabilit ochiurile cu circumferința, după aceea împărțiți ochiurile și vedeți cum se potrivesc. Nu este niciun fel de probleme. Dacă este, mai adăugați un ochi, mai scadeți un ochi, vedeți cum este și cum vi se potrivește. Cred că am fost destul de înțeleasă. În cazul în care nu înțelegeți ceva, îmi lăsați în comentarii. Și acum haideți să montăm ochiurile. Eu voi pune firul în 2 ca să-mi iasă colțișorii din margine, să iasă mai pronunțați. Fac aici un nod cu o buclă. Deci așa, un nod cu o buclă. Iau andrelele. Le introduc pe această buclă. Trag de ochi să fie la egalitatea andrelelor. Firul pe care l-am într-una îl pun pe deget, iar firul care îl am în 2 îl prind cu cele 2 degete. Cu acest deget introduc și încă o dată și trag așa. Și s-a format un ochi. Acum prindem din nou cu aceste 2 degete și introducem degetul pe partea cealaltă. Introducem andrelele și tragem firul. Și după cum vedeți, s-a format aici un grup. Vedeți? Acum din nou. O dată spre exterior, introducem pe dedesubt, tragem, s-a format un ochi. Acum prindem cu cele 2 degete, băgăm firul, deci odată așa, odată invers. Deci acum trebuie așa. Și tragem și s-a format din nou încă un grup de 2 ochiuri. Odată așa, exterior, odată prin interior. Și așa procedăm până când vom monta cele 83 de ochiuri. Am pus cele 83 de ochiuri pe Andreea. Tragem una. Și acum primul rând este pe partea de dos a lucrului. Și vom tricota primul ochi. Vom tricota toate ochiurile pe față. Deci toate ochiurile le vom tricota până la capătul rândului pe față. Deci așa, da? Am ajuns la finalul rândului, ultimul ochi îl tricotăm pe față. Acum întoarcem lucrul și suntem pe fața lucrului nostru. Uitați cât de bine arată colțișorii dacă este pus firul în 2. Vedeți ce frumos arată? Acum, primul ochi
îl luăm nelucrat și acum din nou tricotăm tot pe față. Vedeți? Tot pe față. Am ajuns și la ultimul ochi, îl tricotăm pe față, întoarcem lucrul, acum suntem pe dosul lucrului, primul ochi îl luăm nelucrat și din nou toate ochiurile pe față. Deci așa, da? Ultimul ochi îl tricotăm pe față. Acum suntem pe partea de față a lucrului și am făcut 2 rânduri de punctul leneș. Acum, primul ochi îl luăm nelucrat. Aici facem o înmulțire. Acum tricotăm 11 ochiuri pe față. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 și 13 le luăm împreună. Le scade. Și deci în total cu cel crescut și aici am scăzut un ochi, noi trebuie să avem 13 ochiuri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ochiuri. Exact ceea ce v-am spus aici la început. Deci 13 ochiuri. Acum, începem cu o scădere. Scădem 2 ochiuri împreună și le scădem. Acum din nou, după ce am scăzut, acum nu-l mai punem la socoteală ca să ne fie mai ușor. 11 ochiuri pe față. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Acum crește. Deci aici creștem și pe interior scadem. Aici din nou creștem. Și deci am terminat cele 13 ochiuri aici. 13 cu 13, în total avem 26 de ochiuri plus ochiul de margine. Acum vom pune un modelaj. Facem ochiul de separare, un ochi pe dos. Și acum 1, 2, 3, 3 ochiuri împreună. Tragem o dată, jeteu, mai băgăm și mai tragem încă o dată.
Deci am luat 3, din 3 am făcut tot 3. Deci așa. Acum, un ochi pe față simplu. Mergem mai departe. 1, 2, 3. Tragem prin toate 3. Jeteu. Mai băgăm și mai tragem încă o dată firul. Un ochi pe față. 1, 2, 3. Tragem firul. Jeteu. Și încă o dată. Ochi pe față. Și am făcut 1, 2, 3. Lucrăm să facem 7. Da? Am lucrat cele 7 grupuri, deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 grupuri. Și am 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Trebuie să fie 27. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Deci aici v-am spus eu cu ochiul în plus. Deci nu aveam din 3 să fac 3 și de aceea am mai adăugat un ochi. Deci în loc de aici avem unde am început 26, aici 26, dar că îmi lipsea din model un ochi, am mai adăugat un ochi. Și deci în total am 27 de ochiuri. Acum un ochi pe dos. Și din nou procedăm exact cum am început. Creștem 11 ochiuri pe față. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 și 13 le tricotăm împreună. Le scade. Acum din nou mai facem o scădere. Tricotăm 11 ochiuri. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Și aici facem o înmulțire. Și ochiul de margine. Acum, suntem pe dosul lucrului. Primul ochi îl luăm nelucrat și acum tricotăm toate ochiurile exact așa cum se prezintă. Nu scadem, nu creștem, nu absolut nimic. Deci toate ochiurile le lucrăm exact cum vin ele. Și acolo la model la fel. Haideți că o să fac și până acolo. Deci avem toate ochiurile pe dos.
Numai ochiul care este lângă model îl avem pe față. Încă un ochi pe dos. Acum avem ochiul care este separat, nu separat, care diferențiază modelul de... Și acum suntem la grupul de câte 3. Și pe acestea le lucrăm ochiul de simetrie. Acum pe toate 3 le lucrăm tot pe dos. Deci exact așa. Și așa continuăm până la terminarea rândului. Acum suntem pe partea de față. Primul ochi îl luăm nelucrat. Facem o înmulțire. 11 ochiuri pe față. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 și 13 le scădem. Acum eu ce fac? Inversez ochiurile să-mi iasă frumos aici. Și le-am inversat și le iau acum prin față. Și am scăzut 2 ochiuri. Și vedeți cum vine? Nu se vede unde este scăzut. 2 ochiuri din nou împreună. 11 ochiuri pe față. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aici, unde avem ochiul de simetrie, crește. Ochiul pe dos și acum, atenție un pic la model. Deci, prima dată am luat primele 3 ochiuri și am făcut aici un ochi în jumătate. Acum, 1, 2, le tricotăm simplu, iar un ochi din grup, ochiul din jumătate și un ochi din celălalt grup, le luăm împreună. 1, 2, 3. Jeteu. Așa. Acum, ochiul care îl avem în grup, care era aici în mijloc, îl facem simplu. Acum din nou, un ochi din grupul, primul grup, ochiul din mijloc și un ochi din grupul celălalt. Jete. Acum, un ochi singur, iar la fel, un ochi de aici, ochiul din mijloc și un ochi din celălalt grup. Vedeți? Se vede destul de clar. Și așa continuăm până aici unde vom crește și vom scade din nou. Am terminat și deci și aici mi-au rămas cele 2 ochiuri exact ca aici cum am început, cu 2, 1, 2. Deci la un rând facem direct grupul, următorul rând avem 2 ochiuri pe față libere și începem cu al 3-lea. Și aici din nou mi-a rămas 2 ochiuri pe care le voi tricota pe față. Vedeți? Acum, ochiul de simetrie, cresc, 11 ochiuri pe față, 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Acum inversez ochiurile. Introducem andreaua prin față, tragem firul și s-a format scăzutul. În continuare, încă 2 ochiuri scadem. Unsprezece ochiuri pe față. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aici din nou crește. Pe exterior creștem, pe interior scade. Și ochiul de margine. Ochiurile pe dos se tricotează exact așa cum se prezintă. Deci nu creștem, nu scadem, nu facem nimic. Acum suntem din nou pe fața lucrului. Primul ochi îl luăm nelucrat, creștem, 11 ochiuri pe față, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 și 13 le luăm împreună, le răsucim. Acum din nou scadem, 11 ochiuri împreună, 11 ochiuri pe față, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Facem înmulțire, ochiul pe dos și am ajuns la modelaj. Acum, după cum vedeți, ne uităm aici. Unde avem grupul? Aici. Și deci 1, 2, 3. Luăm acum un ochi din grup. Așa. Deci la un rând. Deci aceste rânduri se repetă. Odată începem cu 3 ochiuri înmulțite și scăzute, după aceea 2 ochiuri pe față, la rândul următor din nou 3 ochiuri înmulțite. La rândul următor începem cu 2 ochiuri pe față, 3 ochiuri înmulțite. Ochiul singur, 3 ochiuri împreună. Ochiul pe față. Și așa continuăm până la dimensiunea noastră dorită. Și eu am tricotat 15 cm,5. Vedeți exact aici, 15 cm,5. Și uitați cât de frumos a ieșit. Vedeți? De aceea v-am spus să inversați și ochiurile. Uitați cât de bine a ieșit aici unde am scăzut. Vedeți? Aici este modelul. De aceea v-am și spus cu 2 ochiuri și cu 3 ochiuri să începem. Că este un pic, este pe diagonală. Uitați cât de bine arată.
Și acum, cum procedăm? Acum vom începe să scadem. Două ochiuri împreună, două ochiuri împreună, două ochiuri împreună. Deci reducem ochiurile la jumătate. Două ochiuri împreună, două ochiuri împreună, două ochiuri împreună și tot așa până la capătul rândului. Vedeți? Deci așa. Deci așa arată, da? Am redus ochiurile la jumătate. Acum luăm un ac cu ață și luăm toate ochiurile pe ac, ca să le putem strânge. Deci așa, da? Le băgăm pe un fir. Deci am băgat toate ochiurile pe ac și acum strâng cât pot de tare. Exact. Exact așa. Vedeți? Acum le tăiem mai lunguțe ca după aceea să le băgăm cu croșeta sau cu acul, să le aranjăm. Acum tăiem și firul care am lucrat, îl tăiem un pic mai lung. Și începem să încheiem căciulița. Băgăm firele acestea să fie aici de desubt. Și acum luăm de aici din jumătate. Acum mergem aici, în partea cealaltă. Acum din nou la ochiul celălalt. Exact aici, în jumătate. De aceea v-am și spus să țineți ochiul de margine. Deci acesta este ochiul de margine, da? Și băgăm aici în mijlocul lui. Deci în mijlocul și prinde. Iar din nou. Și tot așa până la capătul căciuliței.
Și uitați cât de bine se îmbină. Vedeți? Și așa continuăm până aici la capăt. Aici la capăt băgăm firele și ne revedem. Am terminat-o de cusut și uitați cât de bine a ieșit. Vedeți? Ia uitați ce frumos a ieșit. Și uitați și căciulița cât este de frumoasă. Vedeți? Acum, cum procedăm? Tăiem un fir mai lung, cam de, să vă spun imediat, o să-l măsor cu centimetru. Să facem găicuțele. De 1 metru. L-am tăiat de 1 metru. Deci, așa, în 2. Dacă doriți cu croșeta, bine, dacă nu, puteți să și punem exact aici în mijloc, aici, exact aici. Puteți să-l faceți și răsucit. Introducem croșeta, tragem și acum vom face, să vedem cât va veni de lunguță. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Mai facem 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Cred că este suficientă, da, 30, ca să o legăm bine. Și acum, aici, o dată, de 2 ori și încă o dată, dacă se mai poate. Puteți chiar să lăsați mai lung sau cum doriți. Deci o să o fac un pic mai scurtă, cam la... Deci am făcut-o de 30, mai stric 1, 2, 3, 4, 5. Deci de 25 de ochiuri de lanț e suficientă. Și acum facem aici un punct puf. 2 de 3 ori. O dată și încă o dată. Și tragem. După aceea îl ascundem. Facem și în partea cealaltă la fel. Deci așa, cu acul le pitim aceste capete. Încă o dată și tăiem firul. Și așa procedăm și la partea cealaltă. Acum, aici, în creștet, fiecare pune ce dorește. Un pompom, un ciocure,
eu am făcut acești moțici, vedeți? Și haideți să vă arăt și cum am procedat. O croșetă numărul 3,5, vedeți? Am făcut ochiul de bază și acum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 de ochiuri de lanț. Jeteu și număr 1, 2, 3. În al treilea împung și fac un picioruș dublu. Jeteu în același loc, încă un picioruș dublu. Jeteu, încă un picioruș dublu. Jeteu, mergem la următorul ochi de lanț și facem din nou 3 piciorușe duble. Deci în același loc 3 piciorușe duble. Jeteu, mergem la următorul, 3 piciorușe duble, 1, 2, 3. Mergem la următorul, 1, 2, 3. Și așa continuăm până la capătul rândului și vedeți că el deja a început să se facă răsucit. Am ajuns și la ultimul ochi, încă 3 piciorușe duble. 1, 2, 3. Tăiem firul mai lung, îl tragem, îl aranjăm îl nodăm cu celălalt fir care a mai rămas, le ascundem, orice fir trebuie ascuns bine, ca să nu se destrame. Deci orice fir pe care îl avem trebuie să-l ascundem. Acum băgăm pe ac. Și mergem aici în mijlocul căciuliței noastre. L-am băgat, acum îl băgăm și pe celălalt. Și acum o să băgăm toate capetele pe care le avem aici. Da? Și căciulița noastră este gata. Uitați cât de frumos a ieșit. Și cu șirețelele și aici cu acești moțișori. Vedeți cât de bine arată? Aici fiecare poate să pună ce dorește.
și uitați cât este de frumoasă. Se așează bine și pe frunte, ține de cald și la urechiușe, se încheie și bine aici sub bărbie. Sper să vă fie de folos. Dacă ți-a plăcut și vrei să mă susții, dă-mi un like, apasă butonul de abonare, apoi pe clopoțel să fii la curent cu noile proiecte. Vă pup și vă îmbrățișez cu mult, mult drag!